Hai să ascultăm și două vorbe frumoase compuse de mine. Hai să ascultăm vorbele astea frumoase. Astăzi sunt eu cine sunt, că am fost ajutat multe. M-a ajutat tatăl meu, îl iubesc și spun mereu. Astăzi sunt eu cine sunt, că am fost ajutat multe. M-a ajutat tatăl meu, îl iubesc și spun mereu. Să nu mâna, tatăl meu, tu m-ai ajutat la greu și la bine și la rău. Ai fost profesorul meu. Sărut mâna, tatăl meu, tu m-ai ajutat la greu și la bine și la rău. Ai fost profesorul meu. Niciodată n-o să uit clipele ce-am petrecut. Ca prieten și ca tată n-o să te uit niciodată. Cât ai făcut pentru mine, ca să-mi fie mie bine, să fiu respectat de lume, asta datorită ție. Cât ai făcut pentru mine, ca să-mi fie mie bine, să fiu respectat de lume, asta datorită ție. Ai fost un tată model și eu vreau să fiu la fel, ca să duc pe mai departe numele tău cu dreptate. Aș dori să fiu la fel la copiii mei model, să-i învăț tot ce e bine, să se descurce în lume. Aș dori să fiu la fel la copiii mei model, să se descurce în lume, să-i învăț tot ce e bine. Să-i învăț cum să trăiască, să le creez drum în viață și să dai pe școala vieții, prin ea am trecut cu toții. Să-i învăț cum să trăiască, să le creez drum în viață și să dai pe școala vieții, prin ea am trecut cu toții.